Ladies and gentlemen, good evening. Deci, încă o dată vă spunem bună seara. We have a wonderful subject this evening before us. Avem în fața noastră un subiect minunat în seara asta, Footprints of God in the universe. și anume amprentele lui Dumnezeu în univers. Avem câteva cărți pe care le-ați putea citi, cei care vor urmări emisiunea la televizor o vor putea vedea. Temele din această seară vor fi cerul înstelat pe timp de noapte, apoi câte stele există, legile și ordinea cerului, universul întins, frumusețea universului. Now we begin with the sky in the night. Și vom începe în această seară cu cerul înstelat pe timp de noapte. At all times in history, human beings were amazed seeing the stars in the dark sky. Observatorii din toate timpurile al cerului înstelat pe timp de noapte au fost umpluți de mirare când au văzut cum arată cerul. The measures of the universe Distanțele universului is a clear proof how little we are, și mărimea lui este o dovadă clară a faptului că noi suntem niște ființe mici. and we get a feeling of nothingness seeing the universe. Și când privim universul, avem așa un sentiment de nimicnie. This was exactly already the feelings of King David, who in the 11th century before Christ wrote Psalm 8. Și exact acestea au fost simțămintele lui David, care în secolul 11 înainte de Hristos a scris în Psalmul 8, versetele 3 și 4: Când privesc cerurile, lucrarea mâinilor tale, luna și stelele pe care le-ai făcut, îmi zic: ce este omul ca să te gândești la el și fiul omului ca să-l bagi în seamă? King David was a great musician, and he wrote also and composed also Psalm 19. Tot regele David este unul dintre marii muzicieni care a scris și Psalmul 19, spunând astfel de la versetele 1 la 3: Cerurile spun slava lui Dumnezeu și întinderea lor vestește lucrarea mâinilor lui. O zi îl istorisește alteia acest lucru, o noapte îi dă de știre alteia despre el, și acestea fără vorbe, fără cuvinte, al căror sunet să fie auzit. King David was convinced that the universe, the sky, is a testimony of God's existence. Regele David era convins de faptul că universul este o mărturie a existenței lui Dumnezeu. And he speaks here about the fact that this testimony can be understood on the whole earth by every nation. Și el ne arată aici că această mărturie poate să fie cunoscută și înțeleasă de tot pământul, de orice națiune. Because it is a testimony that is not bound to a national language. Pentru că este o mărturie ce nu e legată de o limbă națională. And of course, somebody could think, well, King David was convinced because he already believed in the creation account in Genesis 1 and 2. Și cineva ar putea să spună: bineînțeles, David a înțeles lucrurile astea datorită faptului că el deja credea în felul în care este descrisă creația în Geneza, capitolele 1 și 2. You see here on this slide the first verse of the Bible in Hebrew. Și aveți acolo pe slideshow primul verset din Scriptură scris în limba ebraică. 7 words and 4 times 7 letters. Sunt 7 cuvinte și de 4 ori câte 7 litere. Bereshit bara Elohim et hashamayim vet haaretz. La început Dumnezeu a creat cerurile și pământul. In the beginning God created the heavens and the earth. Amin. Well, we shall see several testimonies Dar which confirms what David said in Psalm 19. Dar vrem să citim câteva mărturii din afara Scripturii care confirmă ceea ce spunea David în Psalmul 19. De exemplu, Cicero, un filozof și politician roman, în anul 106, care a trăit între anii 106 și 43 înainte de Hristos, spunea următoarele cuvinte: este posibil că atunci când privim în sus la firmament să ne uităm la corpurile cerești fără să ajungem la convingerea existenței lui Dumnezeu? Nu suntem astfel nevoiți să recunoaștem că există o dumnezeire, o ființă desăvârșită, o inteligență care domină totul, un Dumnezeu care este pretutindeni și care cârmuiește prin puterea sa,
cel care vrea să pună acest adevăr sub semnul îndoielii ar putea atunci să nege faptul că există un soare care ne luminează. Timpul distruge toate opiniile eronate, confirmându-le în schimb pe cele care sunt întemeiate pe logica naturală a tuturor lucrurilor. Cicero wrote many books. Cicero a scris multe cărți One book had the title De Natura Deorum, și una dintre ele avea titlul Natura Dumnezeirii. and in this book he makes this quotation of Balbus. Și în această carte, de fapt, el l-a citat pe Balbus. This philosopher was somebody who had no relationship to the Bible books of the Old Testament. Și filozoful acesta care a scris aceste cuvinte habar n-avea de existența cărților Vechiului Testament. But it is amazing to see this clarity of thinking and of a conviction of God's existence. Și totuși este uimitor să te uiți la felul de cât de clar vede el că există un Dumnezeu atunci când gândește la aceste lucruri. Let's go to another time. Să mergem într-o altă epocă, într-o altă eră. The philosopher Voltaire, Filozoful Voltaire, he was absolutely an absolute anti-Christian, era un anticreștin absolut. but he confessed, Dar și el mărturisește please quote, că universul mă uimește, astfel că nu mă mai gândesc că acest orologiu există, deoarece nu are rost să măsor timpul. he was against the Bible, but he had to acknowledge the existence of God because of the sky. Și el era un om care se împotrivea Scripturii, dar datorită felului în care vedea cerul, trebuia să recunoască că există un Dumnezeu. Another example, Ludwig van Beethoven. Un alt exemplu este Ludwig van Beethoven. He was one of the greatest composers of the Occident, Este unul dintre marii compozitori occidentali and he once said, și la un moment dat în viața lui a spus: nu alăturarea la voia întâmplării a atomilor a creat lumea. Când ne uităm la ordinea și frumusețea universului, ne dăm seama că trebuie să existe un Dumnezeu. he knew absolutely clearly that it is impossible to compose the fifth of Beethoven just by writing notes by accident. El a înțeles, fiind un muzician, că era imposibil să compui o sinfonie numai punând note la întâmplare pe portativ. But what is the symphony of Beethoven compared to the universe? Dar comparând sinfonia lui Beethoven cu sinfonia universului, ce sinfonia asta? It's nothing. Este nimic. So it is absolutely clear there is a creator behind the universe. Și din cauza asta este clar că există un creator în spatele acestui univers. This is absolutely in harmony, in accordance with what Paul writes in Romans 1, written in the year 57 after Christ. Și toate aceste cuvinte sunt în absolută armonie cu ceea ce a scris Pavel în anul 57 după Hristos, în Roman, capitolul 1, versetul 20. În adevăr, însușirile nevăzute ale Lui, puterea Lui veșnică și dumnezeirea Lui se văd lămurit de la facerea lumii când te uiți cu băgare de seamă la ele în lucrurile făcute de El, așa că nu se pot dezvinovăți. So this scripture makes clear it is possible by our intelligence. Și Scriptura ne spune că este posibil chiar prin înțelepciunea noastră, prin inteligența noastră, To understand there must be a creator behind the creation. să înțelegem că în spatele creației trebuie să existe un creator. Now we come to the second part. How many stars? Și am ajuns la cea de-a Are doua there? parte. Câte stele există? Now, just without using a telescope, you can see about 3,000 stars Și here in Europe. fără a folosi un telescop, de aici din Europa, noi am putea să vedem în jur de 3000 de stele. But if you go, for example, to South Africa, Dar dacă mergi în Africa de Sud, de exemplu, there you see stars you can never see in Europe. vei vedea acolo stele pe care niciodată nu le poți să le vezi din Europa. There you can also see about 3,000 stars. Și acolo poți să vezi alte în jur de 3000 de stele.
So from the earth, from the northern and the southern hemisphere, you can see together about 6,000 stars. Deci, din emisfera nordică împreună cu cele din emisfera sudică, deci mergând dintr-o parte în alta, poți să vezi cam 6.000 de stele adunate împreună. But normally today in the big cities, it is no more possible to see so many stars. Dar astăzi, mai ales în marele oraș, în mod normal nu mai este posibil să vezi atât de multe stele. You should first switch off all the lights in the city, then you can see. Ca să le vezi, trebuie să stingi toate luminile din oraș și apoi le vei vedea. Then you can see in cloudless nights all this wonderful ocean of lights Și atunci in the sky. vei putea să experimentezi noaptea toate aceste oceane de lumină. So already in antiquity, human beings tried to understand these multiple stars. Deci din antichitate, oamenii au început să înțeleagă, să pătrundă ce este sau ce se află în mulțimea acestor stele. To get an orientation. Să se orienteze puțin. So by pure fantasy, they tried to see several pictures. Așa că pur și simplu, cu imaginația lor au încercat să vadă câteva desene pe cer. And so they tried to see a big dog. Și de exemplu au încercat să vadă un câine mare. Or they tried to see a lion. Sau au încercat să vadă un leu format din stele. But in fact, these are not the pictures of a lion or of a dog and so on. Dar dacă te uiți cu băgare de seamă, ele nu sunt desenele unor lei sau unor câini și așa mai departe. This is pure fantasy. Sunt pur și simplu imaginația oamenilor. For example, here on the picture, in the middle, totally in the left, you see the lion. Deci dacă ne uităm, nu știu dacă puteți să vedeți, în partea stângă a acestei poze, îl vedeți leul. But I have to confess, I see a swan. A swan? A swan, a swan. A bird who is... Dar eu văd o lebădă. So it's pure fantasy. Deci pur și simplu e ceea ce ți place ție să vezi. And of course you can see these constellations only from the earth in that way. Și asta când te uiți la constelații de pe pământ în felul ăsta. Because today we know that the stars who make up a constellation, și astăzi noi știm că stelele care formează o constelație, normally in the deep sky they are not connected to each other. În mod normal, atunci când ne uităm în adâncimea cerului, în adâncimea universului, ele nu sunt conectate unele la altele. They are not related in the deep sky. Ele nu sunt relaționate în adâncime. Only from the earth, when you see this like a two-dimensional picture, you think they are connected. De pe pământ avem așa o viziune bidimensională și ni se pare că stau una lângă alta, dar ele de fapt unele sunt mai apropiate, altele mai depărtate de pământ. There are in astronomy about 90 such constellations. Și în astronomie găsim aproximativ 90. Și în astronomie găsim aproximativ 90 de asemenea constelații. But only a few of the constellations are really constellations where the stars are connected. Dar de fapt doar câteva dintre aceste constelații sunt formate în așa fel încât stelele să fie conectate unele la altele. In astrology, în astrologie, this is not science, care nu-i știință, astrologia nu-i știință, this is a wrong faith, ci este o credință greșită. There only 12 constellations play a role. Ei spun că există doar 12 constelații importante. All the dozens of the other constellations, they have no meaning for them. Și pentru ei, celelalte constelații, care și sunt multe, nu au nicio însemnătate. And pentru astrologi. Already by that you see that it is nonsense, astrology. Și atunci îți dai seama că astrologia nu e altceva decât nonsens. It is a subjective choice of 12 signs. Este pur și simplu alegerea subiectivă a 12 semne, Capricorn, Săgetător. And the pictures are subjective. Desenele sunt subiective și ele. Because it's only fantasy. Pentru că nu e nimic altceva decât fantezie. So the lion, for example, has nothing to do with lion's strength. Așadar, leul nu are nimic de a face cu puterea leului.
You see how the sky changes during the year. Here you see now the sky in summer. Și avem felul în care cerul se schimbă de-a lungul anului. Puteți să observați, ați văzut mai înainte cerul cum arată vara, acum toamna. Now in fall. Deci toamna. And now in winter. Și acum cerul de iarnă. Deci constelațiile se schimbă. In Jeremiah 33:22, written in about 600 before Christ, în Ieremia, capitolul 33, versetul 22, scris în anul 600 înainte după Hristos, the prophet says in the name of God that it is impossible to number the stars. Profetul spune în numele lui Dumnezeu că este imposibil să numeri toate stelele. Well, in antiquity, this was a kind of problem. Și în antichitate asta era o problemă, era o neînțelegere. Because the scientists among the ancient Greeks, they could number each night without clouds, 1, 2, 3, 2999. Pentru că așa zis și oameni de știință greci puteau în fiecare seară senină, în fiecare noapte senină să numere toate stelele, de la 1 până la 2999. For them it was not clear that it should be impossible to count the number of the stars. Și pentru ei era cum adică era imposibil, cum să nu poți număra stelele? But the Bible says it is impossible. Și cu toate astea, Scriptura, înainte să afle oamenii că există miliarde de constelații, Scriptura spune este imposibil să numeri stelele cerului. It was a tension between Bible and science. Și pe vremea aceea era o tensiune între Scriptura și știință. But in the year 1610, the first human being looked at the sky with a telescope. Dar în anul 1610 s-a întâmplat pentru prima dată în istorie când un om s-a uitat la cer prin intermediul unui telescop. It was Galileo Galilei. A fost Galileo Galilei. He was amazed. Și nu-i venea să creadă. He had the conviction, I see about 30,000. Și el spune, mă uit la cer și stars. văd prin telescop în jur de 30.000 de stele. 10 times more than before. De 10 ori mai mult decât am crezut noi înainte că există. No human being has ever seen these stars before. Niciun om n-a mai văzut stelele astea înainte. But the telescopes became better and better. Dar telescopele au început să devină, sau telescopurile au început să devină tot mai bune, mai performante. For example, the astronomer Schönfeld made a list of stars in 1862. Și de fapt astronomul Schönfeld a făcut o listă a stelelor în anul 1862. And there he mentions 324,198 stars. Și a numit 324.198 de stele. And some years later, he put again in the list about 100,000 stars. Și câțiva ani mai târziu, după aceea, a mai găsit în jur de 100.000 de stele. Now, when you see the Milky Way, să ne gândim puțin la Calea Lactee. Without a telescope, you have the impression it is something like a light cloud. Când te uiți la ea, fără telescop, ți se pare că vezi acolo un fel de nor deschis. But when you see the Milky Way with the telescope, you see these are individual stars Și când te uiți când te uiți cu telescopul, însă îți dai seama că găsești acolo o mulțime de stele individuale care se adună împreună, sunt adunate împreună. And it is impossible to count all these stars. Și este imposibil să le numeri pe toate. And you should know, every star is in fact the same what our sun is. Și vreau să vă gândiți puțin că de fapt fiecare stea are exact aceeași compoziție sau arată la fel ca și soarele nostru. But they are so far away that we see them just as little lights. Dar sunt atât de depărtate, atât de îndepărtate de noi, încât noi le vedem doar ca pe niște luminițe mici. Now, in the 20th century, the scientists became aware that the Milky Way, in fact, is a complex, wonderful star system. Și în secolul 20, oamenii de știință au văzut că, de fapt, Calea Lactee este un sistem stelar complex și foarte frumos.
It is a spiral system, as you see it here on the picture. Dacă vă uitați la poza asta pe care o avem pe ecrane, este un sistem în spirală Of about 200 billion stars. în care se găsesc în jur de 200 de miliarde de stele. And the diameter of our Milky Way is about 100,000 light years. Și diametrul călii lactee este de aproximativ how much? 100,000 light De years. 100 de mii de ani lumină. Yeah, it's up there. This is not an indication of time. This is an indication of a distance, a light year. Și un an lumină, țin să vă reamintesc că nu este o indicație a timpului, ci a distanței. You know, the velocity of light is 300,000 kilometers in a second. Și viteza luminii este de 300 de mii de kilometri pe secundă. This means about 7 times around the Earth in 1 second. Asta înseamnă de 700. 7 times around the Earth. Înseamnă de 7 ori în jurul Pământului într-o secundă. Să poți să faci înconjurul Pământului de 7 ori într-o secundă. So this distance is a light second. Și asta înseamnă o secundă lumină. But now, this distance you multiply by 60, Și înmulțiți această mulțime, în această distanță cu 60 and you have a light minute. și aveți un minut lumină. And then you multiply by 60 and you have a light hour. Și minutul acesta lumină îl înmulțești cu 60 și ai o oră lumină. And now you multiply this distance by 24, then you have a light day. Și dacă iarăși înmulțești această oră de 24 de ori, ai o zi lumină. Are you already there? Ați înțeles la ce mă refer? And then you multiply this distance by 365, Înmulțim această distanță cu 365 and then you have a one light year. și avem un an lumină. And you see our sun and the earth around the sun is between two spiral arms. Și vedeți, soarele nostru și pământul se găsesc între două spirale ale căii lactee. You see, there it is indicated. Este indicat acolo. It is a wonderful position. Și este o poziție minunată. Thanks to God, we are not in the center, Mulțumită lui Dumnezeu, noi nu ne găsim în centru căii lactee. because there it is impossible to live. Pentru că acolo ar fi imposibil pentru noi să trăim. There is a black hole. Se găsește acolo ceea ce oamenii de știință numesc o gaură neagră. There is so much matter together Este atât de multă materie care se găsește împreună, that this matter made an implosion to the center, încât această materie a făcut o implozie în centru and it is absolutely impossible to exist there. și este pur și simplu imposibil să trăiești în acel loc. But we are far away from the center, Dar Dumnezeu ne-a așezat la o distanță destul de mare de centru and we are between two arms of the spiral. și ne găsim între două spirale. And this is wonderful because this helps us to explore the rest of the universe. Și ăsta iarăși e un lucru minunat datorită faptului că astfel noi putem să explorăm restul universului. So we are placed in the universe in order to be able to make discoveries, scientific discoveries of the universe. Și suntem astfel plasați în univers, astfel încât să putem să facem descoperiri științifice cu privire la el. Now, today, in science, we realize that there is not only our galaxy, Astăzi, în știință, noi suntem conștienți de faptul că nu există o singură galaxie în acest univers, but there are about 100 billion other galaxies. și în acest univers se mai găsesc în jur de 100 de miliarde de alte galaxii. And in average, they contain about 100 billion stars. Și în medie, fiecare dintre aceste galaxii conține în jur de 1 miliard de stele. So this means 100 billion times 100 billion stars Și asta înseamnă 100 de miliarde ori 100 de miliarde de stele. in the whole universe that we can
until now observe by telescopes, și vorbim acum doar despre universul pe care îl putem noi vedea cu ajutorul telescopului. there are so many stars that you would write them down by 1, followed by 22 zeros. Și le putem reprezenta scriind un 1 urmat de 22 de zerouri. Absolutely impossible to number them. Este imposibil să le numeri. And there is no supercomputer that in his life of existence could count all these stars. Și nu există nici măcar un supercomputer care în toată existența lui să poată să numere toate aceste stele. But in Psalm 147 we read, și găsim ceva și mai uimitor în Psalmul 147, la versetele 2 la 4, unde scrie așa: Domnul zidește iarăși Ierusalimul, îl strânge pe surughiuniții lui Israel, îi tămăduiește pe cei cu inima zdrobită și le leagă rănile. El socotește numărul stelelor și le dă nume la toate. God is not only counting the stars, but He gives, in addition to that, a name to every star. Dumnezeu nu numai că numără toate stelele, dar El dă fiecare stele un nume pe care îl știe. This gives an impression of God's omniscience. Și asta ne cam ajută să înțelegem puțin despre atot știința lui Dumnezeu. Now we understand what is our galaxy. Și am înțeles acum câteva lucruri cu privire la galaxia noastră. It is a wonderful system of order. Este un sistem minunat organizat, de o ordine extraordinară. And this spiral is going around the center. Și spirala asta merge din exterior spre interior, very quickly, foarte repede. And it is in fact an isle of stars in the universe. Și de fapt este ca un ochi de stele în univers. Now, let us read in Job 9, verse 9 to 10. Haideți să citim acum în Iov, capitolul 9, versetele 9 la 10. And I have to explain, Job lived in the third millennium before Christ. Și vreau să vă spun că Iov a trăit în mileniul 3 înainte de Hristos. In the generations after the Genesis flood. Chiar în generația care urmează generațiilor care au trecut prin potop. And he speaks there about God who created the stars. Și el vorbește în acest pasaj despre Dumnezeul care a creat stelele. El spune așa: El a făcut ursul mare, luceafărul de seară sau Orionul și ralițele, adică Pleiada și stelele din ținuturile de miază zi. El face lucruri mari și nepătrunse, minuni fără număr. He was aware that God made all the stars. El este cel care a făcut toate stelele. But it's wonderful to realize that all the stars we can see by our eyes, dar este minunat să observăm că toate stelele pe care le putem vedea cu ochiul nostru, without a telescope, cu ochiul liber, fără telescop, they are part of our galaxy. Ele sunt parte a galaxiei noastre. If we would not exist in a galaxy, dacă noi nu am exista într-o galaxie, but separated in a certain place in the universe, și am fi separați într-un anumit loc în univers, we would see just a dark sky without stars. Am vedea doar un cer întunecat fără stele. So all these constellations are stars in our galaxy. Deci toate aceste constelații despre care vorbește Iov sunt stele în galaxia noastră. Now let us read in Job 38:31. Să mai citim un alt verset din Iov, versetul 31 din capitolul 38. God speaks to Job și Dumnezeu îi vorbește lui Iov și îi spune următoarele cuvinte: Poți să înnoți tu legăturile găinușei a Pleiadei sau să dezlegi frânghiile Orionului? Now we have here two constellations, the Pleiades and Orion. Și avem aici două constelații, Pleiada și Orionul. Now today we know Orion is just an exception among the constellations. Și astăzi știința ne spune că Orionul este o excepție între constelații. These are stars that are connected
by gravity directly together. Acestea sunt stele care, datorită gravitației, sunt legate, conectate în mod direct. Sometimes you see 6 stars very near one from the other, Câteodată poți să vezi 6 stele care se găsesc foarte aproape unele de altele. under good conditions you see 9 stars. Și când cerul este foarte senin, poți să le vezi pe toate 9 sau poți să vezi 9. But by the telescope you see more than 1,000 stars Dar cu ajutorul telescopului poți să vezi mai mult de 1000 de stele that are directly bound together and they are all flying in the same direction. care sunt conectate în mod direct și care zboară împreună în aceeași direcție. And now God says in Job, can you bind together the Pleiades? Și ceea ce e extraordinar e că în urmă cu atâtea mii de ani, Dumnezeu îi spune lui Iov, poți tu să înnozi împreună Pleiada. But God says, can you lose the cords of Orion? Dar mai spune Dumnezeu, sau să dezlegi frânghiile Orionului. Now you see here Orion. Și iată Orionul. You see the 4 important stars of Orion, Avem and then aici, in the middle you see the cord of Orion. 3 stars very near, one from the other. avem cele mai importante stele ale Orionului și apoi în mijloc avem centura Orionului, care sunt 3 stele foarte apropiate una de alta. Today we know that these 3 stars are fleeing in different directions. So the cord of Orion is opening, Și astăzi is losing. astăzi observăm, știința observă că aceste stele zboară și se îndepărtează una de alta, încât vedem că aceste legături ale Orionului se desfac. It is impossible to see this fact by bare eyes, Și este imposibil să vezi asta cu ochiul liber. but by the possibilities of modern science, it is now possible to see this fact. Dar cu ajutorul științei moderne este posibil să vezi acest fapt. So it's interesting to see God speaks about the Pleiades bound together and Orion, the cords of Orion, loosed. Și este foarte interesant să-L vezi pe Dumnezeu cu mii de ani în urmă vorbind despre legăturile Pleiadei, pe care noi abia acum le-am descoperit, și de faptul că se dezleagă frânghiile Orionului, lucru pe care din nou noi abia acum îl descoperim. Now let us read in Job 38:32. Hai să citim din nou în Iov, la capitolul 38, versetul 32, unde scrie așa: Tu faci să iasă la vremea lor semnele zodiacului și tu cârmuiești ursul mare cu puii lui. De fapt, este o întrebare a lui Dumnezeu. Here God speaks about the constellations of the zodiac. Și aici Dumnezeu vorbește despre constelațiile zodiacului. These are the 12 constellations misused in astrology. Acestea sunt cele 12 constelații pe care astrologia le folosește într-un mod eronat. But these 12 signs, constellations, are interesting because during one month, one of these 12 constellations is exactly behind the sun, who is rising in the morning. Și este foarte interesant să vezi că în unele luni, unele dintre aceste constelații sunt exact în spatele soarelui atunci când soarele răsare dimineața. So, on the basis of these 12 constellations, you can establish a calendar of the year with 12 months. Și pe baza acestor 12 constelații poți să pui bazele unui calendar anual care să aibă 12 luni. And you know, in Genesis 1, when God created the stars on day 4, și știți, în Geneza, capitolul 1, când vorbește Dumnezeu despre ziua a patra în care a creat stelele, God made the stars for the human beings to be able to measure time and years. Aflăm că Dumnezeu a făcut aceste stele pentru ca oamenii să fie în stare să măsoare timpul și anii. And you know, by the different phases of the moon, you can divide the month in 28 days. Și de exemplu știm că datorită
multiplelor faze ale lunii, putem să divizăm luna în 28 de zile. And you know, by the position of the sun, you can divide the day. Și știm că datorită poziției soarelui, locului în care soarele se află la un moment dat sau altul în timpul zilei, putem să divizăm ziua. So you see, the universe is really a watch. Și dacă ne uităm cu atenție, observăm că universul de fapt e un ceas, e ca un ceas. And together with Voltaire, we have to discover the watchmaker behind. Și împreună cu Voltaire trebuie să descoperim pe ceasornicarul din spatele acestui ceas. But here we read also about the great bear. Dar citim în acest verset și despre ursul mare. And this is also a very well-known constellation. Această constelație este o constelație foarte bine cunoscută. That you can very well see, for example, now in winter. O constelație care se poate vedea foarte bine iarna. But here God explains that He is the one who is ruling over all these stars and their time of appearing. Și Dumnezeu ne spune că El este cârmuitorul, El este stăpânul a tuturor acestor stele și a timpului în care ele apar. Now we arrive already at our third part. Și ajungem acum la cea de-a treia parte a studiului nostru. Și vedem acolo, am văzut Calea Lactee, care este galaxia noastră, am văzut că avem un sistem spiral conținând aproximativ 200 de miliarde de stele și în Iov, capitolul 38, versetul 33, îl găsim pe Dumnezeu spunând: cunoști tu legile cerului? Well, God is speaking about the laws of the sky. Și Dumnezeu vorbește aici despre legile cerului. So in this third part we think about order and laws of the sky. Așadar, este timpul să ne uităm acum la legile și ordinea cerului. Already in antiquity there were intelligent human beings who realized it is possible to calculate the movements of the stars and planets. Deja din antichitate au existat oameni inteligenți care și-au dat seama că poți să calculezi mișcarea stelelor și a planetelor. But especially since the 16th century, scientists in Europe discovered much more of these laws. Dar mai ales începând cu secolul al XVI-lea, oamenii de știință din Europa au început să descopere mai multe lucruri despre aceste legi. And you have to know that all the scientists, the great scientists of that time, were believers in God. Și ceea ce trebuie să înțelegem este faptul că toți mari oameni de știință al acelor vremuri erau credincioși, oameni care credeau în Dumnezeu. In the God of the Bible. În Dumnezeul Scripturii. Galileo, Newton, Galileo Galilei, Newton, Kepler, Thomas Kepler. And they were convinced when we are searching for these laws, și oamenii aceștia erau convinși că atunci când noi studiem aceste legi, we are discovering the glory of God. Noi de fapt descoperim slava lui Dumnezeu în ele. Who created all these things. Care a creat toate lucrurile. Now let us see our planet, our solar system și hai să ne with the planets. Puțin la sistemul nostru solar cu planetele din jurul său. In the center we have the sun. Avem soarele în centru. Then around the sun are flying 8 planets. Și în jurul soarelui se mișcă 8 planete. And around the planets there are flying dozens of moons. Și în jurul acestor planete sunt multe luni care se mișcă. Around the earth only one moon. În jurul pământului doar o lună. Avem doar o lună care se mișcă. And in addition there are several little small planets like Pluto and others. Pe lângă acestea mai avem câteva planete mici, cum ar fi Pluto și altele. And there are also many meteors that are flying around. Și mulți meteoriți care taie universul într-o parte și în alta. Especially between Mars and Jupiter. În special între Marte și Jupiter. You have first 4 planets made out of stones. Și avem primele 4 planete care sunt făcute din piatră. And then you have this area of the meteors.
little and big stones that are flying around. Apoi avem această centură de meteoriți care zboară în jurul lor. And then you have again 4 planets that are made out of gas. Și apoi avem alte 4 planete care sunt făcute din gaze. And then you have many comets that are flying around the sun. În jurul soarelui mai există multe comete. And in the 16th century, the scientists discovered we can exactly calculate by mathematics how these planets are flying. Și în secolul XVI-lea oamenii au descoperit faptul că noi putem să calculăm în mod exact, cu ajutorul matematicii, felul în care aceste planete se mișcă. This was a time where whole Europe was under the impression of these discoveries. Și a fost o vreme când întreaga Europa era impresionată de aceste descoperiri. And music at the time Și la acea vreme muzica was fundamentally influenced by these discoveries. A fost influențată în mod fundamental de aceste descoperiri. Because the music of Baroque, the music of Bach, Handel, De exemplu, barocul, muzica lui Bach, muzica lui Handel, Vivaldi and so on, muzica lui Vivaldi și așa mai departe, these companies tried to make an artist mirror of what God made in the heavens, in the skies. prin muzica lor ei încercau cumva să oglindească din punct de vedere artistic ceea ce Dumnezeu a făcut în univers. This should be a reflection of the order of God in the creation. Și ordinea din muzica lor încerca să fie o reflecție, o reflectare a ordinii din creația lui Dumnezeu. So this music was in fact creationist music. Și această muzică era de fapt muzică creaționistă, dacă putem să spunem așa. Now, I explained that the galaxy, the spiral, is going around the center. Și v-am explicat deja că galaxia are o spirală. Este ca o spirală. And now we realize that many of the stars in our galaxy are flying together. So 2 suns are flying together around one center, as you see it here. Și s-a descoperit acum că stelele din galaxia noastră zboară împreună, ele se mișcă împreună. De exemplu, avem 2 sori care se mișcă împreună în jurul aceluiași punct, așa cum vedem în imaginea aceasta. And at the same time, you should think also planets around these suns and moons around the planets. Și gândiți-vă acum că aveți sorii ăștia 2 care se mișcă și în jurul lor, în timp ce ei se mișcă planete și în jurul acelor planete se mișcă luni. And all these suns are going around in the galaxy. Și toate aceste lucruri de fapt se mișcă împreună în această galaxie. And there is no chaos. There is order Și everywhere. extraordinar să vezi că nu-i haos, ci totul e ordonat, peste tot este ordine. There are also suns who are flying in 3 suns together, as you will see it here. De exemplu, mai sunt și alți sori care se mișcă împreună câte 3 în ordinea în care vedeți aici. But there are also quadruple systems of 4 stars. Mai există și sisteme quadruple în care avem câte 4 stele. It is really amazing. Și este uimitor să vezi că așa se mișcă universul. Now I told you that all the stars you can see by bare eyes V-am spus deja că toate stelele pe care le putem vedea cu ochiul liber are stars of our galaxy. sunt stele din galaxia noastră. But I should explain you that there is one little light cloud that you can see. Dar vreau să vă explic că mai este un norișor deschis pe care îl putem vedea, The Andromeda Cloud. norul Andromeda. And in fact, if you see it by the telescope, it is also a galaxy with about 100 billion stars. Și atunci când ne uităm cu telescopul, observăm că de fapt e altă galaxie care are și ea în jur de 100 de miliarde de stele. But this is the only galaxy you can see from Europe without a telescope. Dar aceasta este singura galaxie pe care o putem vedea din Europa fără să folosim un telescop. In South Africa, you can see again 2 little clouds, the big and the great and the little
Magellan Cloud, which are also two galaxies. Din Africa de Sud se pot vedea cu ochiul liber alte două galaxii, doi norișori deschiși. The cloud of Andromeda is the galaxy in the smallest distance to us. Și galaxia Andromeda este cea mai apropiată de noi, de galaxia noastră. About 2.7 million light years. Aproximativ 2,7 milioane de ani lumină. Now, science made progresses. Știința așadar a făcut progrese. And astronomers tried to find all the galaxies seen from the Earth with a radius of 5 million light years. Și oamenii de știință au încercat să găsească toate galaxiile care se pot vedea de pe Pământ pe o rază de 500 de milioane de ani lumină. 500 million? 5 million light 5 years. milioane de ani lumină. Pe o rază de 5 milioane de ani. Da, era acolo. And you see here on the slide several little points, light points. Puteți să vedeți pe slideshow câteva punctulețe mici. Every point is a galaxy. Și fiecare punctuleț este de fapt o galaxie. The local group of galaxies. Și acesta este de fapt un grup local de galaxii. And we are in the center. You see in the center it is written Milky Way. This is our galaxy. Și nu știu dacă puteți să vedeți, dar în mijloc se scrie acolo Calea Lactee. Aceasta este galaxia noastră. So you know where we are, where is our position in our galaxy, and now you know our position in the local group. Și acum ați văzut unde ne aflăm în galaxia noastră și unde se află galaxia noastră în grupul acesta local. This is important to know. Și este foarte important să cunoaștem lucrul acesta. But they went on and tried to discover all the galaxies in a radius of 100 million light years. Dar ei au continuat, cercetătorii, și au încercat să găsească toate galaxiile care se găsesc pe o rază de 100 de milioane de ani lumină. And there you find about 2,500 other galaxies. Și au putut să găsească în jur de 200 de alte galaxii. You see here, in the center, it is written local group. There we are. Și dacă vă uitați bine, în centru scrie grupul local, acolo unde erau toate acele galaxii despre care am vorbit mai înainte. But here on this slide you see that there are many other groupings of galaxies. Dar pe acest slide putem vedea că există multe alte grupuri de galaxii. So this is now the Virgo super group of galaxies. Și aceasta este numită acum supergruparea Virgo a galaxiilor. Cu 2500 de galaxii. And we are in the center. Și noi suntem în centru. But they went on. Dar au continuat. And they tried to find what you can see with a radius of 1 billion light years. Și au încercat să găsească câte galaxii există pe o rază de 1 miliard de ani lumină în jurul Pământului. And what did they found? Și ce au găsit? You see, in the center there is the Virgo super group of galaxies. Nu știu dacă puteți să vedeți, în centru se găsește gruparea Virgo a galaxiilor, despre care am vorbit mai înainte. But now you see many light clouds. Și acum vedeți mulți norișori luminoși. And every light cloud is in fact again a super group of galaxies. Și fiecare dintre aceste norișoare este o super grupare de galaxii. But you see, they are not regular in the universe. Ele nu sunt așezate în mod regulat în univers. You see them grouped around a kind of holes. Ele sunt grupate în jurul unor așa zise găuri. There is a hole, there is nothing, there is just a vacuum. Sunt unele găuri care sunt de fapt un vacuum. And at the border of these holes there are the super groups of galaxies. Și la granița acestor găuri sunt aceste grupări de galaxii despre care v-am vorbit. This was absolutely amazing because nobody thought that the universe could be made up in this
in this way. Și a fost extraordinar pentru că nimeni n-a crezut vreodată că universul poate să fie creat într-un asemenea fel. But they went on. Însă au continuat. And this was possible by the Hubble telescope. Și acest lucru a fost posibil datorită telescopului Hubble. Now you see the universe with a radius of 13 billion light years. Și acesta este universul văzut pe o rază de 13 miliarde de ani lumină. And we are in the center here. Și noi suntem în mijloc. You see it is written Virgo supercluster. Și vedeți că scrie acolo îngrămădirea Virgo. But you see the whole universe is made up of superclusters. Și vedem că tot universul e făcut din super grupări de galaxii. And they are all the time arranged around vacuum holes. Și toate sunt aranjate în jurul unor găuri negre, găuri care nu au nimic. So I thought, seeing this, și văzând aceste lucruri, m-am gândit about Genesis 2, verse 1 and 2. la Geneza, capitolul 2, versetele 1 și 2, unde scrie: astfel au fost sfârșite cerurile și pământul și toată oștirea sau stelele lor. În ziua 7-a Dumnezeu și-a sfârșit lucrarea pe care o făcuse. Now here, the Bible speaks not just about the stars, și aici Scriptura vorbește nu doar despre stele, but about the hosts, the armies of stars. și vorbește despre armata, despre oștirea stelelor. And in fact, the Hebrew term sava means a military army. Și de fapt, termenul evreiesc, sava, înseamnă, se referă la o știre militară. You know, an army is not just a chaos group. Și știți, armata nu este un grup haotic. You have, for example, several soldiers and a leader. În armată ai câțiva militari și un lider, un ofițer. But this little group, let us say of 6 men, make part of a bigger group. Dar acest grup de 6-7 soldăței face parte dintr-un grup mai mare. But this bigger group also is composed together with other bigger groups to și acest grup mai mare împreună cu alte grupuri mai mari, still plutoanele fac bigger unity, yes. formează o unitate mult mai mare. And at the end they are composed in divisions. Și în cele din urmă vezi că armata ajunge să aibă divizii. And as the head of all the divisions, there is the general. Și în fruntea tuturor diviziilor l-avem pe general. Well, so many times you find in the Old Testament and also in the New the term the Lord of hosts. Și de multe ori găsim în Vechiul Testament și chiar în Noul termenul Dumnezeul oștirilor. Adonai Tzvaot in Hebrew. Adonai Savaot în evreiește. And this means the Lord of all the star armies. Și asta se referă la Dumnezeu care este împăratul, regele, generalul tuturor stelelor. Yes, God is holding together all the universe. He is as like the general over all these galaxies. Cel care ține împreună întregul univers. El este ca un general deasupra tuturor acestor galaxii. And think about the universe seen today of a diameter with 26 billion light years. Și gândiți-vă la universul nostru dacă am putea să extindem raza de vedere la 28 de miliarde de ani lumină. Then you understand something about the omnipresence of God. Și atunci putem să înțelegem ceva despre omniprezența, despre prezența pretutindeni a lui Dumnezeu. If you go out of our solar system, dacă ieși din sistemul nostru solar, if you would go out of our galaxy, dacă ieși în afara galaxiei noastre, if you would go out of our local group, dacă vom ieși din grupul nostru local de galaxii, and out of our super cluster, și dacă ieșim și din acel super îngrămădire de galaxii, and you would go up to the end of the visible universe, și mergi la capătul universului vizibil, God is also there. Dumnezeu este și acolo. This is now the first picture of Hubble telescope. Aceasta este prima fotografie făcută de telescopul despre care vorbeam. Every light you see here is one galaxy. Și fiecare luminiță pe care o vedeți aici este de fapt o galaxie. Composed of 1 billion stars
Deci fiecare luminiță pe care o vedeți este o grupare de 1 miliard de stele. But not every galaxy is in the same distance. Dar nu fiecare galaxie este la aceeași distanță de Pământ. The very little points that are looking red Punctulețele acelea micuțe pe care le vedem, cele mai mici, are the stars that are the most far away. Sunt The galaxies which are the most far away. galaxiile cele mai îndepărtate de noi. So you have here a look to the end of the visible universe. Așadar avem în fața noastră o privire la universul vizibil. But only up to now. Dar asta e doar ce am descoperit până acum. There is no wall behind, you see. Nu vedem niciun zid în spatele acestor stele. Let's read Jeremiah 31:37. Hai să citim împreună din Ieremia, capitolul 31, versetul 37. Așa vorbește Domnul: dacă cerurile sus pot fi măsurate, atunci voi lepăda și eu tot neamul lui Israel pentru tot ce a făcut, zice Domnul. God in other passages says, I will never reject Israel, my chosen people. Dumnezeu spune că El nu își va respinge niciodată pe Israel, poporul ales. So here God explains, if it would be possible to measure the universe, Și Dumnezeu spune, dacă ar fi posibil să măsori universul, then I would reject Israel. atunci aș putea să îl resping pe Israel. But it is impossible and will be never possible to measure the universe. Dar este imposibil și nu va fi niciodată posibil să măsori întregul univers. And now we can say, yes, we understand, it is true. Și acum, când ne-am uitat la lucrurile astea, probabil că spunem, da, înțelegem, e adevărat, e imposibil să măsori tot universul. Now let us read Jeremiah 23:23. Să vedem ce spune Scriptura în Ieremia, capitolul 23, versetele 23 la 24. Sunt eu numai un Dumnezeu de aproape, zice Domnul, și nu sunt eu și un Dumnezeu de departe? Poate cineva să stea într-un loc ascuns fără să-i văd eu? Zice Domnul. Nu umplu eu cerurile și pământul? Zice Domnul. Now God says, I'm omnipresent in the whole universe. God is there. Și Dumnezeu spune, eu sunt omniprezent, sunt prezent în întregul univers. But God is not a part of the universe. Dar Dumnezeu nu este parte a universului. God created in the beginning the earth and the heavens. Dumnezeu este Cel care la început a creat cerurile și pământul. The universe is His work. Universul este lucrarea Lui. But everywhere God exists. Dar Dumnezeu este prezent peste tot. And not only in this creation, și nu doar în creația Lui, but the Bible says that God exists also beyond. Dar Dumnezeu, Scriptura ne spune că Dumnezeu există și dincolo de ea. Because the paradise is not in the universe. Pentru că paradisul nu se găsește în univers. So this gives us an impression of the omnipresence of God. Și asta cred că ne face să înțelegem puțin omniprezența lui Dumnezeu. Now, before beginning the fourth part, we make just